Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Dumnezeu să te binecuvinteze. Hai să mă duc la textul care vreau să-l citesc ieri, unde de fapt ne întoarcem puțin la începutul istoria lui Samson în cartea Judecător. Vreau să, și dintr-o altă perspectivă aici, să-ți arăt cât este de important să fii atent la ceea ce Dumnezeu ți arată, ca să te duci după acel lucru, fie prin acțiunile tale, fie să ceri acel lucru prin rugăciunile tale, pentru că Dumnezeu îți comunică într-un fel sau altul ce ai nevoie. Și nu te aștepta totdeauna comunicare să fie ceva de genul o comunicare, hai să zic, directă, cum ar fi și cuvântul Domnului a venit și a zis. Ceea ce numesc o comunicare directă. Pentru că, de exemplu, în Roman, nu e textul, dar imediat citesc textul, dar știi că în Roman, capitolul 1, învățăm un lucru. Dumnezeu, Biblia zice așa, Roman 1 cu 18, mânia lui Dumnezeu se descoperă din cer, împotriva oricare neștiințire a lui Dumnezeu și împotriva oricare nelegiuire ale oamenilor, care înabușe adevărul în nelegiuirea lor, fiindcă ce se poate cunoaște despre Dumnezeu le este descoperit în ei, căci l-a fost arătat de Dumnezeu. În adevăr, însușirile nevăzute ale lui, puterea lui veșnică și Dumnezeirea lui se văd la mure de la facerea lumii când te uiți cu bagare de seamă la ele în lucrurile făcute de el, așa că nu se pot desvinovăți. Nu știu dacă realizăm, din partea lui Dumnezeu, niciun om nu poate să zică nu știam că există. Niciun om nu poate să se scuze să zică nimeni nu a venit să-mi vorbească despre tine. Când e vorba de existența lui și de puterea lui. Pentru că din perspectiva lui Dumnezeu, asta este arătat la fiecare om. Prin ce? Lucrurile făcute de el. Era mic și nu uit, într-o zi, suntem pe stradă și întreb pe mama, mă zic, mama, dar cine a făcut cerul, toate astea, cine le-a făcut? Înainte să citesc Biblia, înainte să mi se predice, da? Pentru că în mine vedeam, zic, era logic, de unde vine toate astea? Nu am zis cum a apărut lumea, nu. Cine a făcut? Un copil zic, cine a făcut? Pentru că Dumnezeirea lui, existența lui, însușirile lui nevăzut, se văd la murit dacă te uiți cu bagare de seamă. Deci mă uitam la natura, automat mi-a venit această întrebare. Pentru că Dumnezeu, Biblia zice, Dumnezeu l-a arătat. Dar când Biblia zice, Dumnezeu l-a arătat, nu înseamnă că cuvântul Domnului s-a dus la ei. Nu înseamnă că un proroc s-a dus la ei. Nu înseamnă că li s-a citit Biblia, nu. Aici se referă la creație. Lucrurile care Dumnezeu ți le arată. Dacă vrei să fii atent să le vezi bine. Dacă nu vrei să fii atent, din partea lui ți le-a arătat oricum. Și aici uneori avem probleme. Că uneori zicem, Doamne, vorbește și Dumnezeu zice, ți-am arătat. Ți-am vorbit prin faptul că ți-am arătat, dar tot nu vrei să vezi. Judecător 13. Versetul 13, versetul 2. Era un om din Soria,
din familia daniților, care se chema Manoa. Nevasta sa era ștearpă și nu naștea. Îngerul Domnului s-a arătat femeii și a zis, iată că tu ești ștearpă și n-ai copii, dar vei rămâne însărcinată și vei naște un fiu. Acum ia bine seama să nu bei nici vin, nici băutură tare și să nu mănânci nimic necurat. Căci vei rămâne însărcinată și vei naște un fiu. Briciul nu va trece peste capul lui, pentru că acest copil va fi închinat lui Dumnezeu din pântecele maimei lui și el va începe să izbăvească pe Israel din mâna filistenilor. Femeia s-a dus și a spus bărbatului ei, un om al lui Dumnezeu a venit la mine și avea înfățișarea unui înger al lui Dumnezeu, o înfățișare înfricoșătoare. Și nu l-am întrebat de unde este și nu mi-a spus care este numele. Dar mi-a zis. Și îi spune ce i-a zis îngerul. Ok. Când Manoa aude asta, Manoa putea să spună, ok, bine, hai să facem ce a zis îngerul. Hai să urmărim instrucțiunile care le-ai primit. Dar faptul că un înger vine, vorbește cu soția lui despre viitorul lor copil. Manoa a înțeles un lucru. Poate la realizare. Știi că uneori înțelegem anumite lucruri, dar nu le realizăm neapărat intelectual, dar le înțelegem intuitiv. Sau nu le înțelegem neapărat rațional. Pentru că Manoa nu zice, ok, foarte bine, hai să facem ce a zis. La versetul 8, Biblia zice așa, Manoa a făcut Domnului următoarea rugăciune, Doamne, te rog să mai vină odată la noi omul lui Dumnezeu pe care l-ai trimis și să ne învețe ce să facem pentru copilul care se va naște. Dacă citești mai departe, pentru că am mai citit textul la început, o să vezi când vine din nou îngerul. Biblia zice, Dumnezeu a ascultat rugăciunea lui. Când vine îngerul, apare din nou la femei, dar nu vorbește cu femei. Ea înțelege ce se întâmplă, se duce, îl cheamă pe Manoa. Manoa vine, îngerul nu vorbește, nu face decât să răspunde la întrebările lui Manoa. Și apoi îngerul pleacă. Cu alte cuvinte, când te uiți bine, îngerul a venit a doua oară ca și Manoa să experimenteze ce înseamnă să fii vizitat de un înger. Îngerul a venit a doua oară nu pentru femeie, a venit pentru el. Dar de ce Manoa a avut parte de această experiență? Pentru că atunci când soția lui a zis, un înger a venit și a vorbit cu mine, Manoa și-a dat seama, dacă un înger a venit a vorbit cu tine, un înger poate veni și poate vorbi și cu mine. Și iată, Manoa se roagă și are și el parte de această experiență, pentru că a văzut mai mult doar decât soția lui care vine să-i spună experiența ei. Prin asta a văzut că și pentru el așa ceva este posibil. La fel cum Elisei, umblând lângă Elie, la un moment dat a văzut că și el e posibil să umble în supranatural în care umbla stăpânul lui. Și a dorit și apoi s-a calificat și a primit. Dar vezi, nimeni n-a venit explicit să spună la Elisei, ei, Elisei, va trebui să ceră îndoită măsură. Ce faci? Ești ales în locul lui Elie și o să umble așa făcând doar lucruri naturale? Nimeni nu-i spune asta. El singur trebuie să-și dea seama. Faptul că Dumnezeu l-a pus lângă Elie era de ajuns. Dumnezeu l-a arătat, așa trebuie să fii și tu. Dar n-a venit să-i spună explicit. Ar trebui el să înțeleagă. Nu știu dacă înțelegi unde vreau să ajung.
Sunt lucruri care Dumnezeu nu o să ți le spune explicit sau direct. Și înțeleg de ce. Ne-a dat un creier. Nu ca să fie un fel de decorațiune în capul nostru, e să-l și folosim. Deci unele lucruri Dumnezeu ți le spune arătându-te un model. Elisa a înțeles. Și atunci s-a rugat pentru a obține o îndoită măsură. Manoa a înțeles. Atunci s-a rugat, nu, să mai vină îngerul, că a venit, dar eu nu l-am văzut, doar soția mea a experimentat asta. Să mai vină. Și a dobândit și el această experiență. Să fie vizitat de un înger. De ce? Pentru că a înțeles că atunci când soția lui îi spune, există un alt mesaj. E posibil și pentru tine. Vrei? Sunt unii care m-a ascultat în această dimineață. Dumnezeu v-a expus, v-a pus în anumite împrejurări, unde dincolo, poate de ce se vedea la prima vedere, de fapt Dumnezeu zicea, uite ce este posibil. Vrei? Vrei și tu asta? Te las să meditezi cu ajutorul lui Dumnezeu. Continuăm mâine. Dumnezeu să te binecuvinteze.